că primul lucru pe care îl înveți de la orice copil este că nu există, nu se poate. Faceți un test acasă, cumpărați un gadget nou, în dublu exemplar și dați-l întâi copilului și apoi dați-l unui adult. Și o să vedeți că, copilul desface gadgetul, pornește și începe să se joace cu el, fie el ce-o fi telefon. Iar persoana adultă întâi citește documentația, se lămurește până să îl pornească și până să... Asta e marea diferență între mindset-ul și spiritul unui copil care poate sparge niște bariere mentale de tipul nu se poate și mindset-ul nostru al adulților, care în ani de experiență am adăugat tot felul de jaloane în minții noastre și de asta cred că copiii pot schimba lumea, nu noi. Textul înseamnă foarte multă informație nouă și șansa de a cunoaște persoane din țară, de peste tot din țară, cu care împărtășești aceleași idei și același domeniu în care lucrezi. Îmi place să colaborez cu oamenii de aici, deoarece ei gândesc aproape la fel ca mine. Când o să strâng primul $1.000.000, o să-mi iau o mașină super. Primul cheltui și după aia al doilea o să investesc în robotică. Dacă am fi în 2033, invenția mea funcționar, folosită probabil în transporturi, în scaznic și în industrie. De când am început Texcool am învățat foarte multe lucruri care nu le știam, despre programare, despre hardware. Ai mei vor vedea robotul, să știe că și eu am contribuit la construirea capului. Picioarele. E robotul final, eu o să fac picioarele. Deci astăzi am participat la prezentarea robotului, a ce va trebui să facem. E că ni s-a făcut un briefing, am avut diverse activități, a trebuit să construim niște mașini. Am avut cel mai mare șasiu cu cei mai mari roți. Mi s-a zis că e de Jeep. Am încercat să facem ceva asemănător în Jeep și totuși ne ieși ceva asemănător unui tractor. Ne ajutam unii pe alții, dacă aveam nevoie, că erau doar 2 capsatoare sau 3 și atunci le împărțeam. De fapt, concurența nu era bună. Nu era concurență, era un fel de prietenie, nu erau grupe, să ne ajutam toți unii pe alții. Am avut un traseu de parcurs și a doua probă de viteză. Un fel de cursă cu obstacole, să trecem printre obstacole, să ajungem la linia de finish în cel mai scurt timp. La un moment dat, pe timpul cursei, Un mentor a căzut de 2 ori din carul său. mașina lui s-a dezemblat și el a picat din mașină. Am învățat multe astăzi. Am mers afară și am făcut, cred că, cel mai tare eveniment de ziua de azi și am construit niște mașini fiecare echipă. Au fost 4 echipe, iar echipa mea a trebuit să construiască o mașină de epocă. Și ne-am distrat foarte mult, a fost chiar foarte tare. Mă așteptam să fie chiar așa, distractiv. Mentorul meu preferat, cred că este Iulian. Te ajută cu orice când ai nevoie și știe să explice. Nu mai am cuvinte. Iulian, se pare. Am fost cel mai chinuit șofer. N-am ce să mă Ia uitați ce fain arăt. Destul de haios. Nu se pricepe la părți practice, dar la părți teoretice se pricepe chiar foarte bine. Am ieșit pe locul 3. Da, să știți că nu e ca la Hollywood cu ketchup, nu este sânge adevărat. Deci e adevărat. Se suferință în tabără aici, se suferă cu adevărat pentru roboți și pentru performanță. Când a mei au să vadă robotul, să știe că capul meu este... Salut, mami, tati! Este super aici în tabără și vă trimit salutări din Bran. Bună mama, bună tata, sunt aici, sunt în tabără, sunt foarte bine. Sunt o grămadă de conferințe și de mâine începem construcția la roboți. O să vă sun când am timp. Mamă, tată, vă salut! Salut! Gata. Pa! Acum trebuie să mă întorc să învăț despre particula lui Dumnezeu.